această viziune de dezvoltare a țării, cum este mediul rural, care reprezintă cam jumătate din țară, cum e abordat în aceste programe de finanțare și în planurile de modernizare? În primul rând, ce se întâmplă astăzi, și o să zic și un pic și despre ce să urmeze la nivel european, pentru că deja sunt discuții. Da. Astăzi, mediul rural sau intervențiile în mediul rural ar trebui să fie făcute cu predilecție pe zona de politică agricolă și comună, unde avem un întreg pilon dedicat zonei rurale, pe diversificare, pe atragere de tineri, adică toate lucrurile legate de dinamizarea mediului rural. După aceea ai toate celelalte programe din politica de coeziune clasică pe infrastructură, conectare, tot ce ai nevoie pentru o viață mai bună a oamenilor și o dezvoltare economică. Și cumva era foarte important ca acum, prin noile instrumente, să poți să ajuți exact la eficiență energetică, modernizare din perspectiva acestor lucruri. Te spun că așa ar fi trebuit să fie, pentru că în practică, când am cerut în REPowerEU ca să avem gospodăriile cele mai vulnerabile vizate, gândul meu a fost, pe baza discuțiilor pe care le-am avut cu reprezentanții ai agricultorilor și cu alte persoane din mediul rural, cumva să ajungă mai mulți bani înspre zona respectivă. Acum vedem în declarațiile publice că se promite că o parte din acești bani pentru reabilitarea de locuințe, eficientizare energetică, și s-a vehiculat deja valoarea voucherului de 76.500 de lei per gospodărie, ceea ce este o valoare pe care, în fine, nu știu de unde au scos-o, dar una peste alta e bine că o avem. Problema pe care o văd eu acum este că acum se gândește un sistem de implementare specific doar pentru acest tip de fond. Ori, ceea ce ar fi trebuit să facă Guvernul României, având în vedere că avem și PNIESCU și trebuia să avem o strategie întreagă cu privire la eficientizarea energetică în spețe, mai ales pe zona unde fondul de locuire este învechit și ineficient energetic, să fie avut o acțiune națională cu bani naționali, bani împrumutați, bani europeni de pe toate sursele. Da. Și asta este ceea ce ne lipsește. Miliardul de pe REPower ar fi trebuit să se ducă cu predilecție înspre zona aceasta de fond de locuire învechit. Estimarea autorităților este undeva la 5 milioane de locuințe care sunt, ăsta e fondul total, pardon, din care 500.000 de locuințe, deci 10% ar fi absolut necesar să intervenim. La noi, în România, din păcate, banii se folosesc aiurea pentru că îți dau voie ție, ca gospodărie, să spui panouri solare pe o casă care stă să cadă. Da, și asta nu este normal. Eu ar trebui să îți creez o motivație ca tu să intervii pe partea de eficiență, instalații, modernizare și, evident, dacă îți pui și panouri fotovoltaice sau pompe, este opțiunea pe care o ai tu. Conform Energy Efficiency First. Exact. Și asta este ceva ce dumneavoastră, ca expert, știți. Eu știu ca legiuitor, pentru că văd inclusiv cum se adoptă lucrul acesta, se implementează în statele membre. La noi este fiecare cu feuda lui, cu programelul lui, cu autoritatea pe care merge fiecare pe bucățica lui. Și din acest motiv, în loc să avem un plan, avem o puzderie de mici planuri și instrumente. Fără nicio coordonare între ele. Fără nicio coordonare. Da. Și vă spuneam care este viitorul pe rural. Da. Se discută acum din ce în ce mai mult ca viitoarea politică de coeziune să nu mai aibă 3 instrumente și să fie mai degrabă 1 și să nu mai există granița administrativă între urban și rural, astfel încât să nu poți să intervii cu fond de coeziune pe zona rurală dacă vrei. Și asta va fi o revoluție în perioada următoare. Practic, la nivel european se încearcă o simplificare, într-adevăr, păstrând litera tratatelor care menționează diverse forme de intervenție, dar gândite toate ca fiind puse resursele sub același acoperiș, astfel încât viitorul politicii de coeziune să poată să fie acea intervenție de jos în sus, predominant pe zonele mai puțin dezvoltate, inclusiv ruralul, în timp ce intervenții de tip PNRR, cum avem acum, să rămână oarecum cu condiționalități de reforme și investiții la nivel național. Deci, practic, vom avea 2 mari surse de finanțare în loc de 30 de instrumente mai micuți.